Bună ziua, bine v-am găsit! Suntem la un eveniment organizat de platforma online Viziunea Socialistă. Acest eveniment are loc în contextul celebrării zilei de 1 mai, Ziua Internațională a Muncii. Este un eveniment, să zicem, post-1 mai, așa cum și subiectul este cumva legat de ce se întâmplă după viața noastră ca angajați, după ce ieșim din câmpul muncii, și anume ce se întâmplă cu sistemul de pensii și mai ales cu sistemul public de pensii. Eu sunt Dorina Mihai și l-am astăzi invitat pe Andrei Mociarov, care este economist, să ne vorbească despre transformările și reformele din ultima perioadă și nu numai legate de sistemul public de pensii. Rugămintea este să vedem în ce măsură pe parcursul acestei perioade putem să lăsăm spațiu pentru comentarii și intervenții, ca să nu lăsăm toate, să zicem, discuțiile la final. Deci îl rog pe Andrei Mociarov, dacă are anumite secțiuni, la un moment dat să lăsăm spațiu pentru comentarii și intervenții și să nu le lăsăm pe toate pe finalul prezentării, dacă este posibil, dacă nu. Apoi, colegii din Viziunea Socialistă care doresc să intervină cu anumite subiecte concrete, de asemenea, să îmi facă un semn sau să-mi scrie în momentul în care doresc să aibă aceste intervenții. Și pentru întrebări și comentarii avem două modalități. Ridicați o mână și încerc să notez ordinea în care s-au ridicat mâinile, sau dacă nu doriți să interveniți sau nu puteți tehnic, puteți să lăsați întrebările în chat și o să citesc eu aceste întrebări sau comentarii. Fără alte, să zicem, introduceri, o să îi dau cuvântul lui Andrei Mociarov să ne vorbească despre subiectul zilei de astăzi. Mulțumesc! Mulțumesc, Dorina! Bună seara tuturor și mă bucur că sunt invitat sub cupola Viziunii Socialiste, care organizează puțin scumpă decât. Pilonul 2 de economisire gestionat privat cu participare obligatorie și, pilonul 3. Finalul reformei, de fapt, să rămână numai pilonul 3 și pilonul 1 ca ajutor social. Aici este schema dat exact scoasă din raportul Băncii Mondiale. Am o problemă aici cu... Da. Asta e schema cu... Reforma Băncii Mondiale vrea să separe funcția de redistribuire și economisire. Am să revin puțin mai târziu cu funcția de economisire. Aș vrea acum să mă opresc puțin, cum am promis, și să iau câteva întrebări, dacă e cald. Adică, sunt două lucruri pe care ar trebui să vă fie clare celor care ascultați și participați la această întâlnire. Faptul că pensiile sunt plătite din contribuții curente
Și doi, că există două tipuri mari de pensii. Pensia care e o prelungire a salariului, eu spun pensia de tip socialist, și pensia care e o contrapartidă a unor contribuții. Dacă nu sunt întrebări, mergem mai departe, da? Da, da. Ok. O să trec puțin în revistă ce s-a întâmplat în România. După cum am spus, există două moșteniri, de fapt, majore ale sistemului de pensii din România. Una e moștenirea socialistă. Părinții mei, de exemplu, aveau această gen pensii speciale, adică era calculată pensia ca rată de înlocuire din salariu pe ultimii 5 sau 10 ani. Mi se pare că puteau să aleagă cei mai buni 5 ani din ultimii 10. Deci era defined benefit scheme. Pe de altă parte, deși a funcționat în 1990, pensiile au fost complet rase de inflația foarte mare, iar indexarea a rămas în urmă. Pentru că chiar și această defined benefit scheme poate să ofere o rată de înlocuire foarte mică. Faptul că e definită rata de înlocuire nu înseamnă că pensia e neapărat mare. Trebuie să definești o rată de înlocuire suficient de bună. Pe de altă parte, și pensiile contributive. Dacă guvernul mărește acum punctul de pensie de 2 ori, îl face dublu, pensiile se vor dubla. Nu poate să-l facă pentru că trăiește în macroeconomie, austerități, aici e o altă chestie. Și în sfârșit, nu în sfârșit, ci etapa a doua a fost prin legea 19 din 2000, când s-a trecut la schema cu contribuții, cu punctaje de pensie, iar apoi s-a trecut prin legea 411-2004. Deci noi am evoluat destul de rapid după inițierea acestui imens program de reformă de către Banca Mondială, legea 411-2004, fondurile de pensie administrate privat, cei 3 piloni. Și în sfârșit, legea 263-2010, care se stabilește definitiv principiul contribuției și care mai cuprinde reguli pentru indexarea pensiilor. Aici e foarte interesant că pensiile nu se mai indexează cu salariul mediu pe economie decât în măsură mai mică și doar cu inflația, iar în timp, în noua reformă din PNR, e prevăzut că după 2030, dacă știu bine, să nu se facă decât indexarea cu inflația, nu cu creșterea salariului mediu pe economie, ceea ce înseamnă că pensiile rămân, de fapt, puterea lor de cumpărare scade foarte tare. Și sigur mai e prevăzută în legea asta egalizarea graduală a vârstelor de pensionare între bărbați și femei. Reforma pensiilor în PNRR. Aici am spus eu că pensia este de fapt un instrument de austeritate. Principalul obiectiv al reformei e realizarea sustenabilității financiare. Pensia e trecută la capitolul, nu la reforme sociale. E trecută la capitolul fiscal, și anume sustenabilitate fiscală. Deci, am spus eu, e o alegere de fapt ideologică politică, pentru că nu există nicio constrângere economică. De fapt, poți să realizezi sustenabilitatea fiscală pornind invers, adică întâi stabilești o pensie decentă la capitolul social și după aia vezi cum poți să realizezi sustenabilitatea fiscală. Nu sacrifici pensiile pentru sustenabilitatea fiscală. Și în mod concret, conform tipologiei, sunt măsuri de sustenabilitate financiară și fiscală, deci cele care micșorează pensia. E acea faimoasă plafonare de 9,4% din PIB. Nu vreau să intru foarte mult în detaliu, dar pensiile din România la ora actuală se calculează cu indice de corecție. Indicele ăsta de corecție însă diferă. Ultimul e 1,41, dar sunt unii care n-au niciun indice de corecție. Și atunci pensiile sunt foarte diferite. E o mare inegalitate. Lăsând la o parte pensiile speciale. Deci există pensii care au coeficient de corecție 1 și care au coeficient de corecție 1,41. În legea din 2019 s-a prevăzut egalizarea acestor pensii, dar la un nivel înalt. Ca să realizezi această egalizare la un nivel înalt, e nevoie de 11-12% din PIB. Ori 9,4 se va face o egalizare a pensiilor la nivel mai jos. Deci, practic, pensiile vor fi mici.
E prevăzută iarăși în PNRR ajustare și indexare automată după indicatori de sustenabilitate fiscală. Am spus, e introducerea acestei noi formule de calcul pe principiul contributivității, care va produce, de fapt, echivalentul unui indice de corecție foarte jos. Iarăși, ce e foarte important, cum am spus, Banca Mondială are ca ultim obiectiv trecerea, de fapt, la pilonul 3. În Chile s-a realizat treaba asta, unde au venit Chicago Boys sub dictatorul Pinochet și au făcut tot procesul ăsta în 40 de ani de zile. Ei nu au acum decât pilonul 3. Acum încearcă să redreseze cu nou guvern de stânga. Dar moștenirea ciliană e foarte dură. A eșuat complet sistemul ăsta în 3 piloni pe care Banca Mondială ne-l prezintă. Și, în sfârșit, stimulente fiscale. Deci, spre pilonul 2 se duc din ce în ce mai mulți bani. Deci, rămânând la pilonul 1, pensia de la pilonul 1, chiar dacă ai punctaj, să zicem 1, hai să zicem punctajul mediu, unde acum obții o pensie de 2000 de lei, 1800 de lei. În continuare, mutându-se bani din ce în ce mai mult spre pilonul 2, cu punctajul 1 vei lua, de fapt, și mai pensia și mai mult. Și, în sfârșit, stimulente fiscale pentru încurajarea participării la pilonul 3. În concluzie, reforma PNRR reduce pilonul 1, încurajează pilonii privați 2 și 3, încurajează creșterea vârstei de pensionare și a duratei de cotizație, iar concluzia concluziilor că asigură tranziția de la pensia contributivă pe puncte la pensia privată prin capitalizarea economiei. Deci, de fapt, la desfințarea pensiei. Mă opresc aici iarăși pentru întrebări legate de reforma din PNRR. Dacă sunt întrebări, o să vă rog să ridicați mâna sau să interveniți direct, cum doriți. Mergem mai departe. Mergem mai departe. Da. Eu o mână ridicată. Da, scuze, și pe chat. Ioana, te rog. Scuze că nu te-am văzut. Da, ok, mulțumesc și mulțumesc Andrei Mociarov pentru prezentare. Am o întrebare legată de reforma pensiilor prin PNRR, prin mecanismul de redresare și reziliență la nivel UE în alte țări, dacă știți cumva. Se mai întâmplă în alte țări din regiune sau au mai rămas țări în sudul Europei care trebuie să treacă prin această reformă a pensiilor și PNRR-ul e cal troian în direcția asta și acolo? Mulțumesc. Da, răspunsul e da. Adică această reformă a pensiilor nu e o chestiune românească, e o chestiune, nici măcar europeană, e o chestiune globală. Numai că diverse țări se află în diverse faze. Dar hai să luăm câteva exemple. Suedia. Suedia a fost prima, culmea paradoxului modelului suedez. Modelul suedez nu e chiar atât de încântător cum pare la prima vedere. Deci suedezii au făcut primii reforma asta, trecând de la Defined Benefit Scheme, adică de la rată de înlocuire, la pensia contributivă. Franța. Deci, și sigur că au și un pilon privat. Deci au făcut, toate țările sunt într-o trecere rapidă, accelerată la pilonul privat. Alt exemplu e Franța, unde toată lumea e în stradă, dar Macron se distrează, face glume. E un cinism extraordinar ce se petrece. Da? Și acolo sunt 42, din câte știu eu, categorii de pensii cu regim special, adică care sunt defined benefits, rata de înlocuire. E definită, ele au fost eliminate prin reforma asta. Pensiile la articolul 1. În plus, se mărește vârsta de pensionare. Lumea aici spune, păi stai puțin, că francezii și așa ies repede. Nu știu dacă ies așa de repede. Mai degrabă, ceilalți ies prea târziu, pentru că Franța a protestat mereu. Franța încearcă încă de la Michel Rocard, Balladur, Juppé, cred că e a 5-a încercare de a reforma pensiile. Și a fost blocată pentru că lumea a ieșit în stradă. Macron nu vrea. Și în sfârșit, hai să luăm Germania. Germania are acest sistem public de pensii foarte solid. Dar la ora actuală, guvernul german vrea să creeze un fond de pensii privat mare, cu care cum au norvegienii, de exemplu. Deci,
încearcă să facă tot capitalizare. Eu o să revin puțin pentru că am să termin expunerea mea cu un slide despre financializarea sistemului de pensii care se petrece la nivel global. Deci răspunsul e peste tot. Și nu, în Italia, de exemplu, e prevăzut în PNRR. Iarăși, în Italia, unde rata de înlocuire pe ansamblu e 17%. Sigur, cu impozite, acolo pensiile sunt impozitate. Dar reforma e peste tot. Nu se scapă nimeni de reforma asta. Nimeni în lume, nu numai în Uniunea Europeană, dar sigur că în funcție de diverse situații. La noi, situația însă e agravată de faptul că apocalipsa e deja aici. Apocalipsa aia prevăzută care e o falsă apocalipsă, prevăzută de Banca Mondială, că raportul dintre muncitori și pensionari trece de la 3 la 1 la 2 la 1, noi avem deja 1 la 1. Pentru că, de fapt, aici se calculează lucrătorii care plătesc impozite. În România e evaziune fiscală absolut dramatică. E o pauperizare fiscală. Deci asta e. Răspunsul e da peste tot. Nu e o ieșire. Pentru că e o reformă tipic neoliberală. De nou ciclu neoliberal. Eu numesc PNRR-ul marea privatizare. Noua mare privatizare. Asta e PNRR-ul. Nu numai pensii. Sunt multe acolo care presupun că statul se retrage complet și totul e privatizat. Și sigur că ultimul asalt e asupra bunurilor publice care încă mai sunt publice. Pensiile, învățământul și sănătate. Plus infrastructură, partea de mediu și așa mai departe. Ok, mai e vreo întrebare? Da, mai este o întrebare pe chat de la Crina legat de rata de înlocuire. Nu prea înțeleg cum se calcula. Rata în România se calcula, am spus, se luau cei mai buni 5 ani din ultimii 10. Deci, practic, pensia nu era legată de contribuții. Noi stăm acum toată lumea zice, vreau banii înapoi de la contribuții. Nu vreau să spun că lumea e ignorantă, pentru că nu se povestește. Și subiectul e dificil. Eu, ca profesor de economie, vă pot spune cea mai grea lecție din economie e lecția despre bani. Și valoarea în timp a banilor. Foarte, chiar și economiștii își prind degetele. Deci, se calcula funcție de salarii. Alegeai și era sigur un raport de înlocuire. Adică, nu știu cât era raportul de înlocuire exact, dar se definea un raport de înlocuire, veneai cu salariile cele de pe ultimii 5 ani, se făcea suma salariilor, se înmulțea cu raportul ăla de înlocuire, se obținea pensie. Nu erau pensiile foarte mari, nici alea socialiste, diverse alte motive, dar principiul era rata de înlocuire. Principiul, eu am să am un slide acolo unde fac o distincție, de fapt, zic eu, hai chiar să trecem aici, că nu e mare lucru la slide-ul ăla, pentru că dacă tot a pus Ina Ivanță întrebarea asta, poate trecem că e aproape și o să revin. Fac o distincție antropologică între pensia socialistă și pensia capitalistă. Ce înseamnă treaba? Pensia socialistă e oferită unei persoane în calitatea ei de ființă umană. Adică primești pensia pentru că ești om. Eu am numit aici premiul de om. În capitalism, persoana e privită în primul rând ca o forță de muncă producătoare de valoare, care asigură creșterea profitului sau a capitalului. Capitalistul își pune întrebarea, de ce să-i dau bani unuia care nu mai produce valoare? Nu are sens. Și atunci capitalistul vine și îți spune exact ce se petrece cu reforma. Fă-ți pensia ta personală, economisește, capitalizează și apoi scoți banii la bătrânie. Sigur că asta nu e pensie. Deci, rata de înlocuire leagă pensia de salariu, nu e de ultimele salarii, nu e o contribuție. Și lucrurile au sens pentru că economia crește mereu. Deci dacă legi pensia de contribuții de ce ai dat, vei avea o pensie mică pentru că contribuțiile tale sunt proporționale cu salariile pe care le-ai primit. Ori salariile pe care le-ai primit acum 30, 40, 20 de ani sunt evident mai mici decât
sunt salariile la data în care primești pensie. Pentru că economia a crescut. Cu salariul de acum 30 de ani luai mai puțin decât ei cu salariul de acum. Deci, acest lucru trebuie înțeles. Că dacă iei banii înapoi pe care i-ai depus, indiferent contribuția asta la stat sau contribuția la pensii private, iei bani mai puțin, nu poți să iei bani mai puțin. Chiar în prezentarea pe care am făcut-o și am ultimul slide cu care termin, pensia pe care ți-o plătesc alții e mai mare decât pensia pe care ți-o plătești. Din ce înțeleg, principiul indexării pensiilor urmărește să acopere diferența dintre valoarea banilor de acum, să zicem, 30 de ani și funcționează asta? Nu, index. În primul rând că sunt două lucruri aici. Indexarea deci, nu acoperă nici măcar inflația în marea majoritate a țărilor și inclusiv în România, din două motive. Unul e că statul nu are bani. Noi trebuie să vedem aici tabloul general. Noi trăim în macroeconomia austerității. E o presiune uriașă asupra statelor să reducă datoriile, deși ele cresc paradoxal, pentru că statul nu are bani, iar pe de altă parte sunt reforme fiscale care împing taxele foarte jos. E un lobby teribil din partea cazinoului financiar, care e principalul actor implicat în reforma asta a pensiilor. Ori asta înseamnă că statul nu poate să indexeze. Ca dovadă, în România, la 1 ianuarie, pensiile au fost indexate cu cât? 10%. Ori inflația oficială e 16% la 1 ianuarie. Dar inflația asta oficială oricum nu e inflația pentru pensionari, pentru că inflația asta se calculează în diverse feluri și fiecare om are inflația lui. În general, oamenii cu venituri mici, cum sunt pensionarii, au inflația mult mai mare, pentru că ei cumpără produse de bază care au crescut foarte mult. Nu cumpără mașini. Mașinile s-au scumpit cu 5% sau 10%. Dar pâinea sau făina sau ouăle s-au scumpit cu 20, 30, 40%. Deci indexarea nu funcționează. Teoretic ar funcționa, dar practic nu funcționează. În plus, am mai spus, în reformă e prevăzut să se facă doar indexarea cu inflația, nu cu creșterea salariului. Exact ce spun. Iar în legea noastră, pilonul 2 nu e obligat să-ți dea nici banii indexați cu inflația. Nu știu dacă vă dați seama că dacă depui banii de la pilonul 2, poate să-ți dea o pensie în banii din 2010. În 2030 îți dă o pensie din banii din 2010. Eu, de exemplu, când am ieșit la pensie, aveam salariu, cred că de 3 ori mai mare decât, nu știu, în 2001. Deci dacă mie îmi dădea pensia conform contribuțiilor mele din 2001, muream de foame. Nu puteam nici să mănânc o săptămână. Deci indexarea e teoretic să poate face. Sindicatele la noi s-au și luptat să indexeze cu 100% salariul mediu, dar nu s-a produs treaba asta. Și din 2030, reforma actuală prevede eliminarea, de fapt, a indexării cu salariul mediu, doar cu inflația. Era și aia un fel de păcălici. Tudorina, mergem mai departe? Mai sunt întrebări? Dacă mai sunt întrebări, nu mai văd nicio mână ridicată, cred că putem să continuăm. Aici, ce vreau să spun, mă opresc. E un subiect atât de puțin discutat. Eu îmi fac prezentarea asta, îmi pun și eu întrebarea, pentru că eu discut cu prieteni de-ai mei care îmi spun, dom'le, dar e așa cum spui tu? Pentru că am și spus la o prezentare a mea pe Facebook că nicăieri nu e dezinformarea mai mare decât în domeniul ăsta al pensiilor. Vorba aia a fost dezinformarea pe care eu tot am demontat-o din cauza creșterii prețurilor la energie. Dar asta cu pensiile e și mai mare decât aia cu prețurile la energie. Și vă spun și de ce. Pentru că miza e uriașă. Fondurile astea de pensii, o să vă arăt acum,
sunt uriașe, adică cazinoul ăsta financiar e întreținut de aceste fonduri. Cred că și subiectul pensiilor speciale e întreținut foarte mult ca să acopere orice altă discuție legată despre sistemul general de pensii. Sigur, sigur. Pensiile speciale e o diversiune uriașă. Eu spun de la început, acolo sunt niște abuzuri uriașe la pensiile speciale, legate de felul cum se calculează, adică am spus, rata aia de înlocuire trebuie să fie și ea decentă. Sunt pensii speciale care au rata de înlocuire peste 100% la magistrați, de exemplu. Adică s-a îngrozit și Banca Mondială. Da, dar din păcate discuția despre alte pensii nu mai are loc. Zero, nu. Pare că acest subiect iar acoperă... pensiile speciale, cum să spun, împinge furia populară împotriva pensiilor speciale, împotriva abuzurilor, care e perfect legitimă, dar pe de altă parte nimeni nu mai discută despre pensiile obișnuite. Iar pensiile speciale, pe de o parte, conceptul e bun, pentru că e rată de înlocuire, care e superior celeilalte pensii contributive, iar pe de altă parte, cei care urlă cel mai tare, de exemplu USR-ul face și numitul acum, USR-ul vrea trecerea complet la pilonul 2 și 3. Deci USR-ul vrea privatizarea completă a pensiilor și urlă cel mai tare contra pensiilor speciale. Deci pensiile speciale, abuzurile, sunt folosite ca un pretext să distrugă, de fapt, sistemul de pensii. Dar nimeni nu... Eu am și glumit la un moment dat. Cu pensiile speciale e subiectul numărul 2 după pisici pe Facebook. Am constatat. Acum cred că e pe primul loc, că pisicile au mai dispărut. Pisici, că lumea pune. Pisicile sunt niște animale, niște feline care atrag atenție. Eu sunt încântat să văd pisici. Dar cu pensiile speciale, într-adevăr, e o diversiune teribilă și mi-e și frică să și spun. Pentru că risc să spui, despre ce vorbești. Și, într-adevăr, e revoltător cum sunt calculate la noi pensiile. Dar asta nu înseamnă că trebuie să distrugem sistemul de pensii celor. Hai să vedem niște mituri. Eu merg mai departe cu Dorina, ok? Da. E mitul deteriorării sustenabilității financiare din cauza inversării. Vă rog să închideți microfonul sau Dacă e o întrebare. Gata, s-a rezolvat. E mitul deteriorării sustenabilității financiare din cauza inversării piramidei demografice. Ăsta l-am demontat deja. Sunt două lucruri care nu se iau în considerare. Unul e că productivitatea muncii crește, deci dacă schimbăm ipoteza productivității muncii, lucrurile s-ar putea să nu arate atât de dramatic pentru viitor. Vă mărturisesc că într-o discuție avută cu niște oficiali ai Comisiei Europene, acum vreo 10 ani, la o întâlnire cu ei, cu Head of Unit, cu șef de unitate, în care am discutat, printre altele, și reforma pensiilor, i-am întrebat de unde au luat ipoteza privind productivitatea. Și ei mi-au răspuns de la OECD. Și au recunoscut că dacă schimbă ipoteza, nu mai e atât de dramatic viitorul privind pensii. Și în România mai e o chestie, am spus. Noi suntem în plină apocalipsă, de fapt, pentru că avem raportul lucrători impozabili pensionari 1:1, chiar mai prost. Da? Undeva pe acolo, 1:1. La noi avem altă problemă, și am arătat mai jos aici, e mitul taxelor zero. La noi, nu știu dacă observați că acum avem o mare problemă cu deficitul bugetar. Și se fac tot felul de discuții, să se reducă, cheltuieli, să se reducă. Nimeni, absolut nimeni, nu se gândește să ridice taxe. Și aici iar e o smintire a minților care epoca asta neoliberală o face de decenii. Pentru că nu e popular să crești taxele. Lumea nu înțelege, pentru că, am spus, e o campanie de răspândire a ignoranței teribilă, că de fapt creșterea taxelor poate să fie, în anumite condiții, un lucru foarte bun, pentru că cu taxele astea se construiesc autostrăzi, se construiesc spitale, se plătesc profesori. Se pot face, acum în România e un carnaval al fotovoltaicilor. Nu știu dacă sunteți la curent. Deci toată lumea investește în fotovoltaice. Se cumpără terenul, să facă. De ce nu face statul treaba asta?
Adică de ce statul nu ia și el și investește niște fotovoltaice? Nemai zicând de faptul că e lipsit de sens să dezvolți atât de tare fotovoltaicile în afara unei viziuni de ansamblu asupra sistemului energetic. Da? Ăsta e alt subiect. Deci în România avem pauperizare fiscală. Suntem cu 15 puncte, ultimele date 13 parcă spun, deci undeva noi avem venituri fiscale, venituri bugetare 32% și în Uniunea Europeană e 45%. Ori aceste 13 puncte se iau de la pensii, se iau de la învățământ, se iau de la sănătate. Ei câte un punct, câte două de la fiecare. Și sigur că mai mult decât atâta, unii acum au propus chiar reducerea contribuției. E aproape incredibil când tu ai deficit bugetar. Mitul salvator al pensiilor private, o să reiau acum. Mitul economisirii, iarăși pentru că unul din motivele pentru care e lansată reforma asta, că se economisește mai mult și există bani pentru piața de capital. Piața de capital dezvoltându-se, se fac investiții și toată lumea va trăi în paradis. Ăsta e un mit, nu e adevărat treaba asta. Dimpotrivă, noi ne aflăm acum în situația când se economisește prea mult. Problema că economisirea asta e distribuită prost, adică economisesc mult bogați și săraci, bineînțeles, n-au de unde să-i. Dar banii ăia care economisesc bogații stau, că n-au unde să investească. Și atunci investesc în cazinoul financiar, făcând bani din bani, nu în economia reală. Mitul pensiilor speciale am mai zis și mitul taxelor zero. Demontarea mitului salvator al pensiilor private. Deci primul lucru e că banii vin din contribuțiile curente. Al doilea e că randamentele sunt invers proporționale cu capitalizarea banilor. Dacă toată lumea se va duce la pilonul 3, să zicem, renunță, zice, domnule, statul nu o să ne asigure nimic și dăm toți bani la pilonul 3. Facem toți scheme de economisire, randamentele vor scădea. Cineva m-a întrebat data trecută, de ce scad? Păi scad simplu, e legea cererii și a ofertei. Dacă sunt mulți bani acolo, randamentele scad. Randamentele în medie nu pot fi mai mari decât randamentul per ansamblu al economiei. Și aici e o chestie pe care vreau să rămân 2 minute. În general, în pliantele astea ale fondurilor private, la pilonul 2 sau 3, se spune, domnule, noi avem aici specialiști care știu să manevreze, să investească financiar foarte bine și să obțină un randament mai bun decât randamentul pe care îl obții în economia națională. Ori aici nu se poate așa ceva în mod normal. Adică într-o lume normală, randamentul mediu agregat pe piețele financiare nu poate fi mai mare decât randamentul mediu agregat pe economia reală. Asta în condițiile în care economia financiară ajută economia reală, nu dacă acționează doar pentru sine. Ori acum noi ne aflăm în situația, și vorbesc global, nu neapărat în România, că în România economia financiară nu e teribil dezvoltată, suntem încă în urmă. Dar per global, economia financiară e dezvoltată prea mult, adică piețele de capital n-au nevoie să se mai dezvolte, din cont ar trebui să mai reduci din ele. Și se fac bani din bani. Și aici e lucru foarte interesant, pentru că pensiile depind de salarii. Adică depind de contribuții, deci până la urmă de salarii, sau chiar la schema cu rata de înlocuire. Ori în momentul în care prioritatea cazinoului financiar, a sistemului financiar global, e să mărească profiturile activelor financiare, ele se fac pe seama scăderii salariilor, pentru că în zona asta financiară se obțin niște rente care sunt plătite prin salarii mai mici. Și acum, revenind aici la ce am spus cu randamentele medii, să presupunem că randamentele sunt mai mari decât oferă economia. Dar asta e un lucru profund anormal. Asta înseamnă, de fapt, că salariile sunt mai mici. Deci un randament mai mare al pensiei tale e calculat la o contribuție mai mică, pentru că vine de la niște salarii mai mici. Deci avem 2 variante. Una, economia financiară funcționează normal, ajută economia reală și atunci n-are cum să aibă randamente în medie mai mari decât randamentele din economia reală.
Dacă se întâmplă ca economia financiară să aibă randamente mai mari, cum ne spun pilonii privați, atunci situația e anormală. Înseamnă că economia financiară face bani din bani pe seama salariilor, pe seama economiei reale, adică pe seama salariilor. Randamentul e mai mare decât al economiei reale, dar se calculează la salarii mai mici, adică la contribuții mai mici. Adică una peste alta, pensiile private nu poate să dea în medie bani mai mulți decât pensiile publice. Din contră, bani mai puțini. Riscul de ruină la pensiile private, care, repet, nu e impropriu să le numim pensii, pentru că n-au nicio legătură cu solidaritatea, ci cu individualismul personal, ca să zic, un pleonasm, cu economisirea individuală. Există acest risc de ruină. Când ieși la pensie la 65-70 de ani, trebuie să faci un pariu cu propria ta moarte sau viață. Dacă pariezi că mori la 80 de ani, împarți banii ăia pe 15 ani de zi. Dacă ai ghinionul să trăiești peste 80 de ani, ești în ruină la 80 de ani. Pentru că nu mai primești nicio pensie. Pe când celelalte pensii, inclusiv pensia benefit defined benefit scheme, care utilizează rata de înlocuire, inclusiv pensiile care nu sunt plătite de stat, de întreprinderi private. În lume, după al doilea război mondial și până acum de curând, marile întreprinderi private și nu numai cele mari, multinaționale, plăteau acest defined benefit scheme. General Motors, în sfârșit, multe altele. Eu am prieteni, de exemplu, în Canada, în SUA, care aveau pensiile, acest defined benefit scheme. Ei au ieșit acum la pensie, sunt de vârsta mea, adică vârstă de pensionare, dar oamenii care lucrează acum, se angajează sau lucrează acum, nu vor mai primi în viitor, adică pensiile s-au desfințat. În America am citit chiar acum un articol de curând, practic sunt desfințate, adică pensiile astea publice, care și așa nu erau prea mari. Am, de exemplu, un prieten care a fost profesor în America și are o pensie foarte bună, asigurată, dar acum profesorii nu, sunt și ei obligați să capitalizeze, nu le mai dă statul american. Și riscul cazinoului financiar, știți acum că au căzut băncile americane și mulți aveau investiții acolo. Fondul de pensii din Suedia, principalul fond, a pierdut 2 miliarde de euro. Așa, ca fapt divers. Deci cazinoul financiar e foarte puternic. Și încă un lucru în final, statul mai are încă o posibilitate, dacă pensiile scad, să crească contribuțiile, pentru că are prerogativa de a impune, de a ridica impozite și taxe. Un administrator privat nu poate să facă. Am zis de distincție antropologică între asta și acum sunt deja aproape la final. Am adăugat slide-ul ăsta în urma unui articol pe care l-am citit de curând, scris de un economist german, Benjamin Braun, despre financializarea globală a pensiilor. Activele globale ale pensiilor au crescut în ultimii 15 ani de la 24 de trilioane de dolari la 48 de trilioane. De fapt, s-au dublat. E o sumă colosală. El numește, Benjamin Braun, acest sistem economic în care principala funcție a sectorului financiar s-a schimbat de la finanțarea economiei reale, adică a investițiilor fizice, care se făcea de obicei prin bănci, la creșterea și conservarea bogăției în managerii de activi. Și numește acest nou tip de capitalism Asset Manager Capital. Am mai amintit înainte, de fapt, are loc o redistribuție în sus, pentru că se câștigă bani din cazinoul financiar, care sigur că banii ăștia nu vin de nicăieri. Ei trebuie plătiți de cineva și sunt plătiți, de fapt, din salariile reale. Noi trăim acum o teribilă reducere a puterii de cumpărare a salariilor reale. Nu numai în România, peste tot în lume. Ei, și aici e un lucru, acest tip nou de capitalism. Gândiți-vă numai la BlackRock și Larry Fink, care e cel mai mare investitor sau cel mai mare manager de assets de pe Wall Street și care are un portofoliu iarăși uriaș.
Interesul nu mai e creșterea salariilor, ci creșterea câștigurilor financiare. Deci, reforma asta a pensiilor care se face acum în România, Tudorina, spuneai la început că e interesul pensionarilor, că toți vom ajunge, și chiar și cei tineri, la un moment dat la pensie. Nu, e mai mult decât atât. Nu e numai reducerea pensiilor. Reforma pensiilor va produce chiar reducerea salariilor. Pentru că această financiarizare a pensiilor se face pe seama reducerii salariilor. Am explicat înainte, adică acum fondurile de pensii vor să câștige cât mai mulți bani. Și atunci toți pensionarii să spună, domnule, e grozav, uite, câștigăm bani, se investește, o să fie multă lume păcălită. Dar în realitate acești bani vin din salarii mai mici. Deci, ca să înțelegem, va crește contribuția, dar nu în sensul în care se reduce contribuția la pilonul 1 ca să se mărească cea de la pilonul 2, ci crește doar pilonul 2, contribuția la pilonul 2. Asta înseamnă că, pe ansamblu, va fi o contribuție mai mare la pensie? Am înțeles bine? Nu. Contribuția la pensie, asta e o decizie, dacă contribuțiile scad sau cresc. Eu ce vreau să spun, că la ora actuală sistemul ăsta de pensii, care se bazează pe capitalizarea economisirii, pilonii 2 și 3, el urmărește un cu totul alt obiectiv decât obiectivele din economia reală, care urmăresc creșterea reală a economiei și, evident, creșterea salariilor. Acest sistem de pensii financiarizat urmărește dezvoltarea sistemului financiar. Cum spun eu, cazinoului financiar, adică obținerea de profituri din speculații financiare. Dar acest lucru e posibil numai cu scăderea salariilor. Dar unui pensionar, fondurile de pensii private vin și spun, noi știm foarte bine să lucrăm pe piețele financiare și o să aducem bani mulți, o să-ți dăm o pensie mare. Pentru că avem randamente mai bune. Și am explicat înainte că e o păcăleală toată povestea asta. Pentru că, de fapt, randamentele astea mari de pe piețele financiare, câștigurile de pe piețele financiare, se fac pe seama salariilor din economia reală. Deci, contribuția ta e mai mică în termen relativ, nu e mai mare. Pentru că, să zicem că câștigi un salariu de 500 de euro. Sau, hai să zicem, 1000, ca să fie mai simplu. Ai un salariu de 1000 de euro. Și plătești contribuție 25%, deci 250 de euro la pensie. Dar pentru că apare acest cazinou financiar care prinde sistemul de pensii capitalizat, salariul tău nu va mai fi 1000 de euro, va scădea la 900 de euro. Și atunci contribuția la sistemul de pensii va fi mai mică, cu 10%. Deci randamentul mai mare pe care ți-l povestesc managerii de pensii private se va aplica la o contribuție mai mică, 25% din 900 de euro, nu din 100 de euro, deci va fi, în loc de 250 de euro, va fi 230 de euro. Nu știu dacă m-am făcut înțeles. E un pericol mortal ăsta, mai ales că e și povestea asta cu economisirea. Noi nu avem nevoie să economisim mai mult. Adică eu vorbesc per global. Marele dezechilibru macroeconomic în lume, și asta îl spune Larry Summers, care, mă rog, acum e pocăit, care a contribuit la financiarizare mult, e că se economisesc mai mulți bani decât au nevoie investitorii ca să investească. De ce? Pentru că e o inegalitate foarte mare. De fapt, Benjamin Brown, în articolul ăsta pe care l-am citit, asta spune, că financiarizarea asta globală a sistemelor de pensii produce inegalitate din ce în ce mai mare. Și eu am încercat să explic că interesul fiind să câștigi financiar, vei pierde în economia reală. Ori majoritatea oamenilor câștigă bani din salariu, chiar și în America. Nu vor fi avantajați decât cei care câștigă bani din active financiare. Dar ăștia cât sunt? Chiar în America sunt 40%, dar 40% unii au câteva acțiuni, nu câștigă teribil din asta. Adică, de fapt, aici e o concentrare a bogăției foarte sus. Și, în sfârșit, aici
E interesant că Benjamin Brown, în articolul ăsta, o citează pe Daniela Gabor, care e economistă în România, care predă, e profesoară la Universitatea la Warwick în UK, în Marea Britanie, și care are niște articole foarte interesante. Ea numește nou tip de capitalism Wall Street Consensus. Și aici ea a lansat un mecanism, și anume State de-risking for Investors. Ce se întâmplă? Asta se întâmplă și în Uniunea Europeană. S-a întâmplat încă de la așa numitul plan de investiții Juncker, care e din 2015 și care e utilizat la EU Invest în cadrul programelor acestea de sprijin financiar din partea Uniunii Europene, adică programul anual programul financiar multianual, care se întinde pe 7 ani, și programul acesta PNRR, de reformă și reziliență. România trebuie să ia 80 de miliarde de euro. Ei, acești 80 de miliarde de euro sunt utilizați în bună parte într-o altă paradigmă, spun eu, o altă paradigmă a utilizării banilor publici. Deci banii publici nu se duc în investiții scrise direct, ci garantează investiții private. Și Daniela Gabor numește asta State de-risking for Investors. Adică, în afară de faptul că statul acum permite privatizări masive din cauza lobby-ului teribil al sistemului financiar global, în plus, schimbă profilul de risc al investiției. Și am să vă dau un exemplu. Autostrada asta Comarnic-Brașov, despre care se vorbește foarte mult. Un investitor vine numai dacă statul îi spune, vine cu un plan de business și spune, eu mă aștept, dau o cifră așa, nu știu exact dacă e cea reală, că trec 1 milion de mașini par între Comarnic și între Ploiești și Brașov, sau București-Brașov. Și eu taxez. În momentul în care trec doar 700.000 de mașini, investitorul străin zice, tu, stat, îmi acoperi restul. Adică asta e state de risking, adică investiția, profilul de risc al investiției e diminuat sau e schimbat de către stat. Statul preia riscurile pierderilor. E o schemă tipică a neoliberalismului, privatizarea profiturilor și socializarea pierderilor. Aici am pus slide-ul ăsta, deja am povestit. Reforma pensiilor va conduce nu doar la reducerea pensiilor, ci și la reducerea salariilor. Și aici am 2-3 slide-uri în care zic ce se mai poate face. De fapt, nu se poate face mare lucru. Eu am scris aici reabilitarea instituției expertului autonom. Pentru că, de fapt, sunt foarte mulți economiști, experți, care nu mai funcționează pentru binele public. Adică ei prezintă lucrurile părtinitor. În așa fel încât putem spune că această instituție a expertului autonom a dispărut. Structura de putere care e în capitalism la ora actuală a atras de partea sa principalii experți care produc studii în favoarea acestei structuri de putere. Un exemplu e, de exemplu, Banca Europeană, Banca Centrală Europeană. Acest quantitative easing, tipărire de bani, e simplu de arătat că a produs îmbogățirea bogaților și a produs inegalitate mai mare. Și ei au făcut un studiu în care spune exact pe dos. Studiul e halucinant. Dar e acolo scris cu formule matematice. Deci sunt oameni suficienți de deștepți care sunt în stare să demonstreze orice. Paul Krugman, laureatul Premiului Nobel pentru Pace, spunea când eram studenți, cei mai buni dintre noi puteam dovedi orice. Cine poate să facă combaterea circulației ideilor proaste și introducerea în circuitul public al ideilor bune? Eu încerc să fac acum aici. Aici suntem strânși o mână de oameni. Eu am dat și un interviu acum de curând la Libertatea pe tema asta. Sunt curios, încă nu vreau să dau un verdict, dar sunt aproape 3 săptămâni și Tolontan încă n-a publicat interviul.
În sfârșit, reinventarea funcționarului public, care proiectează politici publice. Așa, ca fapt divers, reforma asta e scrisă de la A la Z, de la al capo al fine, de experții Băncii Mondiale. Funcționarii noștri publici de la Ministerul Muncii iau banii degeaba. În România însă mai e un spațiu de manevră, pentru că la noi fiscalizarea e foarte redusă. Deci dacă ar fi o fiscalizare normală, pensiile ar putea crește, nu dacă s-ar dubla, cel puțin cu 50%. Am mai explicat. Noi avem venituri bugetare 30-32%, cu 15 puncte procentuale mai mici decât media europeană și cu 10 mai mici decât țările din jurul nostru. Chiar Bulgaria are cu 5%. Toate procentele astea, 10, 5 sau 15, se iau de undeva. Și inclusiv de la pensii. Asta înseamnă reducerea drastică a muncii la negru. Aici e evaziunea fiscală, care se manifestă în diverse feluri. Plus că la noi sunt micro-întreprinderi, PFA-uri, tot felul de scheme care sunt munci salariale, de fapt, în care nu plătesc impozitul pe salariu, ci practic plătesc impozit mult mai mic. Aici am dat citat într-un economist celebru, Richard Musgrave, care a scris și o carte celebră în 1957, unde spune cum s-ar putea păstra nivel decent al pensiilor prin păstrarea constantă a ratei de înlocuire, și asta se poate face dacă, într-adevăr, piramida demografică se înrăutățește și productivitatea nu reușește să compenseze pe de-a întregul, prin creșterea simultană a contribuțiilor și scăderea relativă a pensiei. Dar noi suntem departe de așa ceva, pentru că, practic, productivitatea e mult mai mare și nu e luată în calcul la creșterea salariilor și a pensiei. Și sigur, marea reformă ar fi să se revină la conceptul socialist al pensiei ca prelungirea salariului, defined benefit scheme. Aici aș vrea iar să difuz o confuzie, pentru că mulți mi-au spus tot îi dai cu socialismul când pensiile le-a descoperit Bismarck în forma asta a pensiei publice. Ei, există un detaliu acolo la pensiile astea bismarckiene. Bismarck a făcut treaba asta la 10 ani după ce propunerea a venit de la socialist. Și a făcut-o la propunerea socialistă, adică a socialiștilor. Deci chiar și pensiile cunoscute de toată lumea ca pensiile bismarckiene sunt de fapt pensii de sorginte socialistă. Aici am lăsat un grafic ca să vedeți cât de mici, cât de prost e plătită munca în România și atunci sigur că și pensiile sunt mici. Și aici am terminat, nu știu cât de convingător am fost. Dacă lumea va înțelege treaba asta, că pensia pe care ți-o plătești singur, adică schema de economisire individuală, e mai mică decât pensia pe care ți-o plătesc alții, adică solidaritatea socială, atunci înseamnă că ideile bune încep să circule în societate și există o șansă să facem o reformă bună a pensiei. Eu personal sunt sceptic, de altfel am să termin tot din articolul ăsta, din ultima mea lectură, ca să spun așa, Benjamin Brown, e întrebat la sfârșitul interviului, că de fapt nu e un articol, e un interviu. La sfârșitul interviului, și cel care ia interviul, jurnalistul, e puțin îngrozit de toată imaginea asta sistemului globalizat, financializat de pensii și îl întreabă ce e de făcut, adică cum vezi? Și el spune cam ce spun și eu, nu e mare lucru de făcut, dar există niște limite. Și una dintre limite este creșterea inegalității. Adică întrebarea e, toate reformele astea, neoliberale le numim noi, produc o continuă creștere a inegalității. Asta, la un moment dat, ar trebui să producă o uriașă revoltă socială. Deci limita e, de fapt, revolta socială. Eu spun mai mult decât atât. După al doilea război mondial, când s-au introdus generalizat pensiile, capitaliștii n-au făcut-o din motive etice. N-a fost ăsta principalul motiv. Principalul motiv a fost frica. Frica de ideile marxiste și nu numai de alea marxiste, de cele keynesiene. Pentru că Keynes, de fapt, propunea o economie mixtă, unde investiția publică se joace un rol foarte important. El o făcea nu pentru că era atras de Marx sau de socialism,
Keynes era un liberal conservator, nu? Dar el era un mare economist care era un expert autonom, așa? A înțeles foarte bine mecanismul capitalismului, care dacă nu produce o ajustare, devine sinucigaș. Adică creșterea aceasta a inegalității nu e suportabilă. Și atunci compensarea se poate face prin investiții publice, pentru că, de fapt, investițiile private provoacă dezechilibrul ăsta. Și pentru că ele sunt finanțate de cazinoul financiar, de altfel Keynes era extrem de critic cu cazinoul financiar. Dacă ar vedea ce se întâmplă acum, cred că se răsucește în mormânt. Ar fi îngrozit dacă s-ar trezi. Și mă rog, Benjamin Brown mai dă niște limite. Una e limita ecologică, pentru că planeta se face praf. Schimbarea climatică e chestie adevărată, chiar dacă unii nu cred. Și capitalism verde, cum zice Catarina Pistol, care e o profesoară de drept din Statele Unite, nu există. Adică capitalismul nu are în ADN să producă un rezultat pozitiv în transformarea ecologică. Au preluat-o doar ca afacere a Olsen. Și în sfârșit mai există niște limite, că vor veni totuși niște oameni, pentru că eu pot să spun și din experiența mea personală. Eu am întâlnit foarte multă lume de-a lungul activității mele profesionale, oameni de la Comisia Europeană, oficiali, economiști, și nu toți gândeau cum se gândește acum dominant. Adică foarte mulți își dădeau seama că e nevoie de niște ajustări în capitalism, în economia de piață, că trebuie reglementare, trebuie să ridici impozitele, nu tot timpul să le scazi, că ai nevoie de niște investiții. Adică poate o să apară niște guvernanți la un moment dat în capitalism, adică fără Revoluția Socialistă, și care să spună, nu, ne ducem toți dracului, adică ne sinucidem, hai să corectăm puțin. Și atunci se vor produce niște naționalizări, niște creșteri de taxe, adică ceva ca să reducă inegalitatea. Există aceste două variante. Eu personal, acum 30 de ani, credeam în această ajustare a capitalismului, adică eram keynesian. Acum, la vârsta pensiei, am devenit revoluționar, adică sunt marxist. Am ajuns la concluzia, sau sunt foarte aproape de concluzia, capitalismul nu poate fi corectat de la sine. Adică se corectează doar sub presiunea unei frici, a unei revolte, a unei posibile viitoare revoluții. Mulțumesc, cred că am depășit. Noi mulțumim pentru prezentare. Este un comentariu și o întrebare oarecum retorică pe chat. Am să o citesc dacă mai sunt. Da, să revin și eu ca să mă uit. Dacă sunt persoane care doresc să intervină, să ridice mâna ca să putem să dăm cuvântul. Dacă nu, o să citesc comentariul de la AD. Publicarea analizelor și editorialelor axate pe economie cu argumente de stânga sunt extrem de importante. Spațiul public este absolut dominat de pseudocon sau exaltații de dreapta. Din păcate, prezența vocilor de stânga este aproape inexistentă în prezent. Cum se poate încuraja, mai ales vocile economiștilor de stânga? Am zis că e un pic retorică. Andrei Mocearov, dacă vrei să încerci un răspuns. Eu sunt un economist de stânga, cred, dar vocea mea a mai încercat niște interviuri, sigur. În primul rând aici, viziunea socialistă. Am fost la conferință, îl văd pe Sorin Bog aici. M-a invitat la conferința extraordinară pe care am ținut-o acolo, la Cluj. Am mai dat niște interviuri pe Libertatea, dar totuși nu reușesc să străpung. Adică eu mă uit la televizor. Sunt aceiași oameni care se învârt. De exemplu, aici în România nu e obiceiul ca în America. Krugman, când se ceartă cu Cochrane, îl numește clar în ziar. Aici lumea zice, chiar Dăianu, care e totuși critic, deși mulți spun că Dăianu e liberal și nu știu ce, și că a lucrat la Banca Națională și că... Nu, Dăianu are o poziție extrem... Este un expert autonom, dincolo de a fi liberal, socialist, conservator și așa mai departe. Adică, ca și Keynes, vede că lucrurile nu funcționează. Și ce o spune? Practic,
Ce vreau să spun? Cristi Păun, profesor de economie la ASE, coleg cu mine, într-un fel. Sunt profesor asociat, el e cu... El a scris un articol pe blogul lui acum 2-3 ani în care a făcut diverse calcule, fantasmagorice, în care a spus că pensiile private ți aduc de 9 ori mai mult decât pensia publică. Și el se învârte în spațiul public. Acum, eu nu spun să-l interzică pe profesorul Păun, dar e foarte prezent. Profesorul Glăvan, iarăși, e peste tot. Acum, la televizor, înainte apărea fostul ministru Câciu, care era peste tot la televizor. Cum deschideai televizorul, îl vedeai pe Câciu. Briliant. Acum, nu mai e ministru de finanțe. Acum fac un pariu. Știți care va fi viitorul ministru de finanțe? Cristi Negrescu. Păi, iarăși, e un tip care apare mereu la televizor. Și, într-adevăr, comentariul e retoric, dar e legat de ce am spus și eu. Adică acești oameni învârt idei proaste. Eu am spus că e o întrebare retorică și cumva pentru că e clar că e foarte greu de pătruns în aceste canale media și ele, la rândul lor, sunt produsul unui interes de capital și e un întreg mediu de business care are interesul să aibă canale mass media și care este foarte bine conectat cu mediul politic și nu oricine ajunge să răspândească idei la televizor sau în ziare. Deci este destul de complicat și cred că soluția e mai degrabă în partea de organizare, așa cum încercăm noi Firava aici sau cum încearcă alte grupuri să se organizeze ca să mai facem un pic de lumină asupra unor subiecte și apoi să încercăm să punem presiune, dar e o discuție foarte, foarte complicată. Mai sunt două mâini, nu mai știu care este ordinea, nu am fost atentă, deci Sorin Gog sau Ioana, poate știți voi, vă rog să interveniți. Da, domnul Mocerov, mulțumesc tare mult pentru prezentare. Mi se pare că aduce clarificări tare importante și ne permite să avem o viziune mai bună cu privire la ceea ce se întâmplă cu pensia efectivă, cu sistemul de pensie. Eu doresc să vă întreb ceva legat de pilonul 2 de pensii. Am citit recent că aproximativ 60% din activele acestui pilon sunt de fapt investite în obligațiuni de stat. Nu? Și că legea permite acestor fonduri să urce aceste investiții până la 70%. Și asta pentru mine a fost un șoc. Nu înțeleg care este logica unui sistem privat de pensii când 60-70% este de fapt investit în obligațiuni de stat. Practic, acest segment ar fi putut rămâne liniștit în interiorul sistemului public de pensii și ar fi fost la fel de sustenabil, dacă nu și mai bine, având în vedere că nu plătește anumite tipuri de profituri. Și aș dori dacă ați putea să elaborați un pic cu privire la această temă. Tot legat de acest lucru, vreau să vă întreb de ce există această predilecție a investitorilor, administratorilor pilonului 2 de pensii să investească în obligațiuni de stat românești. Majoritatea investițiilor din acești 61%, dacă nu toți, sunt investiți de fapt în obligațiuni de stat românești și economiștii mainstream explică acest lucru prin faptul că cunosc mai bine piața aceasta, dar nu are cumva acest lucru de a face cu faptul că plătesc mai bine aceste tipuri de obligațiuni de stat. Statul român se împrumută mai greu, dobânzile sunt mai mari și mă gândesc că aici este o piață pe care pilonul 2 încearcă să o fructifice. Și ultima întrebare, tot legat de acest lucru, aș vrea să vă întreb dacă știți ce exact se întâmplă cu ceilalți 30-40% din aceste tipuri de fonduri, către unde sunt investiți și ce tip de randament dau. Mulțumesc mult! Da, mulțumesc pentru întrebări. Sunt detaliile legate de pilonul 2. Sigur că investițiile, există un regulament acolo, pentru că totuși e un fond de investiții care trebuie să asigure niște pensii. Și atunci s-au luat niște măsuri care limitează area de domeniile în care se pot investi.
Aș spune că se urmăresc ca investițiile să fie relativ conservatoare, ca să fie un echilibru între câștig și risc. Deci riscurile să nu fie prea mari și ăsta e motivul pentru care s-a introdus acolo niște limite. Deci fondurile astea private de pensii nu poate să investească în junk bond sau în active financiare foarte riscante. Dar sigur că aici întrebarea e foarte bine. Nu ne învârtim în jurul cozii, adică luăm bani de la stat și urmă împrumutăm statul cu dobândă mai mare. Sigur, răspunsul e că e o absurditate. Pentru că toată privatizarea asta a pensiilor este o absurditate. Dar asta pornește de la acest mit, eu am scris, al economisirii. Pentru că cei care răspândesc pliantele astea cu pensiile private spun, doamne, economia, ca să funcționeze, are nevoie de bani. Și banii se dezvoltă în piața de capital. Deci, luând banii ăștia care sunt în contribuții și punându-i în piața de capital, economia se va dezvolta. Economia reală. Și eu am spus, treaba asta e valabil și pentru România. Noi nu avem o problemă cu economisirea. Adică nu suntem în situația în care avem prea puțin bani. Avem prea mulți bani. Problema e că sunt proști distribuiți. Banii stau. Dacă citești ziarul financiar, dacă citiți ziarul financiar, o să vedeți că mai apar oameni de afaceri care spun problema nu sunt bani. Deci, oamenii de afaceri stau pe grămezi de bani pe care nu poate să investească toți în economia reală pentru că nu sunt oportunități. Fie sunt oportunități cu riscuri prea mari și nu vor să-și dea, pur și simplu nu sunt. Pentru că asta produce capitalismul și asta a spus Benjamin Brown. Produce inegalitate foarte mare. Și inegalitatea asta foarte mare are efecte asupra cererii agregate. Asta spunea și Keynes. Pentru că bogații, în general, economisesc mai mult și cheltuiesc mai puțin. Și se strigă echilibru care trebuie să existe în economie între cerere, între cheltuiala pe consum și cea pe investiții. Adică, altfel spus, economisirea e mai mare decât investițiile dorite. Desired investment. Deci, răspunsul meu la prima întrebare e că e, pe de o parte, e o aiureală că există pilonul ăsta 2, dar trăim în această aiureală, care e globală, nu e românească, și, bineînțeles, e absurd ca acești bani să fie oarecum investiți din nou la stat când ei s-ar duce direct la stat. Dar motivația, v-am spus care e legată de faptul că tu încălzești economia financiară. Când e așa e supraîncălzită. Tu ar trebui să o răcești. Multă lume aici consideră că banii care se duc la stat intră într-o gaură neagră, adică nu se duc nicăieri. În primul rând că banii ăștia de la stat se duc la pensionari. Nu, noi vorbim de banii care sunt alocați. Pensionarii consumă. Ce vreau să spun? Banii care se duc la investitori nu se consumă toți, pentru că, repet, ei nu au prea mulți bani, n-au investiții, oportunități de investiție pentru atâția. Pe când pensionarii consumă toți banii. Deci, mitul ăsta al economisirii e complet eronat în cadrul actual în care se află economia capitalistă în lume, în UE și în România astăzi. Nu e nevoie de mai mulți bani pe piețele de capital, ci din contră de mai puțin bani. E nevoie de mai mulți bani la stat, că statul îi poate redistribui către săraci. Pensionarii sunt săraci. Dacă toți banii ăștia de la pilonul 2 s-ar duce prin stat la pilonul 1, adică la pensii, economia pe ansamblu ar fi mai câștigată decât ducându-se la pilonul 2. A doua întrebare e legată de, apropo, în PNRR se prevede diversificarea portofoliului de investiții de la pilonul 2. Dar asta nu e o veste bună. Pentru că diversificarea pilonului 2 de investiții înseamnă
de fapt, întărirea pieței financiare. Chiar dacă în România mulți o să vină să spună, domnule, vorbești prostii, pentru că e adevărat, în România piața financiară e modestă. Dar chiar și așa sunt prea mulți bani. Taxa de solidaritate s-a opus toți, inclusiv ministrul Câciu. Nu se poate, că vine recesiunea și știe orice economist că taxele se reduc când vine, nu cresc. În primul rând că noi avem inflație mare, recesiunea o să vină după aia, și inflația se poate reduce când crește. Dar lucrul cel mai important, că chiar dacă vine recesiunea, faptul că banii stau acolo, fie că e avânt economic, fie că e recesiune, arată că taxa de solidaritate ar ajuta, pentru că ar lua banii aia care stau și prin intermediul statului și ar introduce în economia reală. Nu se întâmplă asta. A doua întrebare a fost legată tot de pilonul 2. De ce obligațiuni de stat românești? De ce nu? Da. Aici eu cred că nu sunt foarte sigur. Cred că e și limitat. Adică au limitare să investească internațional. Dar fondurile astea de la noi nu sunt încă atât de mult de dezvoltate, deși multe sunt străine. Adică vin din străinătate. Dar nu-ți face griji, pentru că globalizarea se petrece. Adică cu noua reformă se va investi și în străinătate. Eu spun altceva, că mai degrabă străinii investesc. Pentru că randamentele pe piața românească sunt mai mari. Dar nu fac griji pentru ei. Mă întrebam numai de ce românești. Vreau să spun că în curând se va permite și treaba asta, să investească și în străinătate. Dar cu cât este extinsă oportunitatea de a investi în zona financiară, cu atât e mai rău din punctul de vedere. Doar să zic, poate e și ceva legat de ierarhia monedelor, valutelor la nivel global și cum leul românesc nu e super tare ca să investească în ceva care e mai puternic. Poate să schimbe. Da. Sunt riscuri în schimbul valutar. E monedă care se poate schimba și investește în euro, pe urmă schimbă înapoi. E o complicație în plus, pentru că sunt riscuri legate de cursul de schimb și așa mai departe. Deci piața românească de capital nu e globalizată. Adică la Londra nici nu e trecută. The Economist nici nu pomenește de România. Nu e. Care are acolo, pe penultima pagină, are toate piețele astea. Deci e clar. Și a treia era legată de... De ce se întâmplă cu ceilalți 30-40%? Ceilalți 30-40% sunt acțiuni. Da, dar știți înspre ce tipuri de acțiuni, ce tipuri de investiții fac, ce randament au? Randamente. Aici discuția asta de randamente e foarte fluidă. Ei se duc în general către fiecare fond din ăsta investește, are o analiză de risc. Investește în general în acțiuni care se consideră ei că sunt la întreprinderi puternice și mai puțin riscante și care aduc beneficii. Iar cred că o parte din investiție se face în index sau în acțiuni care urmăresc indexul pe bursă și care e o creștere medie a bursei. Nu știu exact, adică trebuie studiat la fiecare, dar eu, de exemplu, știu că sunt niște fonduri de investiții cu risc moderat pe care le oferă diverse bănci, care sunt asemănătoare cu astea de la pilonul 2. Și ele investiția se duce în index. Adică, pentru că există așa numite investiții pasive, în care investești, de fapt, în niște instrumente financiare care urmăresc creșterea agregată, media bursei. Nu ai la portofoliu de acțiuni, nu e exact la o întreprindere, ci e un instrument financiar care acoperă funcționarea pe ansamblu a bursei. Oricum, din prezentarea asta a mea,
toată reforma asta bazată pe piloni, încă o dată, e o reformă care dorește eliminarea pensiilor. Pilonul 2 are un rol în faza de tranziție. Singurul care a făcut treaba asta e Chile. Chile a făcut înainte de Banca Mondială, pentru că Pinochet i-a chemat pe economiștii de la Chicago Boys, cum se spune, de la Universitatea de Chicago, și i-a adus acolo să facă experimente ultra-neoliberale. Și ei au imaginat acest cu pilon, 3 piloni avant la letră, adică înainte de Banca Mondială și de Comisia Europeană. Și e un dezastru. Adică, la ora actuală, ăsta nou președinte, care e de stânga, încearcă să îndrepte lucrurile, dar e foarte greu, pentru că acolo banii s-au evaporat, adică excrocii ăia care au umblat, au preluat. Pentru că în zona asta financiară nu e numai cu astea de pensii. Se marchează profiturile, se socializează pierderile. Scandalul ăsta sau căderea băncilor din America e un exemplu recent în care s-au marcat profiturile și s-au socializat pierderile. Și mai mult decât atâta, se face concentrare. Larry Fink, care de fapt e cel mai puternic om din lume, nu e Biden. Larry Fink îl primește în audiență pe Biden, nu invers. Și care e principalul boss de pe Wall Street, e șeful BlackRock, care e cel mai mare fond din ăsta de management a activelor financiare din lume. El a declarat acum de curând, scrie o scrisoare acolo, caută oportunități transformative. Adică el vede aici, în toate crizele astea financiare, niște oportunități uriașe. El a încercat să cumpere Credit Suisse, dar elvețienii s-au mișcat foarte rapid într-un weekend și au reușit să acopere ei pierderile. Acum, banca asta, First Republic, e cumpărată de alte bănci mari americane. Reglementatorul, care e de fapt Fed, a cerut treaba asta, mai au încă o agenție care reglementează, dar au cerut pentru că Biden e frică să nu devină foarte impopular dacă face bailout, adică dacă dă bani publici. Și atunci, aparent, pune alte bănci să cumpere asta. Dar banii ăia publici au fost de mult duși, de fapt, adică banii publici, banii oamenilor, pentru că acolo depozitele oricum a fost bailout. Deci, ei învârt banii în așa fel încât să nu mai știi de fapt de unde vin. Trebuie să vezi tablou per ansamblu. Tablou per ansamblu că aceste operațiuni pe piețele financiare, la ora actuală, înainte, piețele financiare lucrau pentru piețele reale. Acum nu mai fac treabă. Lucrează doar pentru a produce bogăție pentru bogați. Și există un decalaj în timp, pentru că tipărirea asta de bani, tranzacțiile astea financiare, par la prima vedere că îi îmbogățesc pe toți, dar în realitate, la un moment dat, banii ăștia nu vin din fântâni fermecate de bani. Ei sunt luați până la urmă din economia reală, chiar dacă e un decalaj pe inflația de acum la care asistăm. E o ajustare făcută la tipărirea de bani. În afară de scoaterea Rusiei din energie și utilizarea, trecerea la renewables în varianta Wall Street. Dar unul din motive, eu am făcut prezentarea cu energia, unul din motive e macroeconomic. Cum se ajustează acum? Păi noi toți dăm de 2 ori mai scump pe tarabă. Un gem costă 20 de lei în loc de 10 lei sau mă rog. Ceapa, nu știu, cartofii sunt 5 lei în loc de 2,50. Adică toată lumea vede, e o scumpire teribilă. Asta înseamnă o scădere a puterii de cumpărare. E o ajustare, pentru că toate elucubrațiile astea financiare, instrumentele astea financiare care au împânzit întreaga lume, e un casino financiar. Acolo ei joacă permanent și la un moment dat cineva trebuie să plătească. Și cu toate astea, încă se mai păstrează acest mit că cu contribuțiile la acest sistem de pensii o să putem să
supraviețuim, adică această formă de economisire, cam așa este ambalat acest produs al pilonul 2 și 3, am putea să avem o viață decentă la bătrânețe. Adică în ciuda inflației, în ciuda a ceea ce vedem că se întâmplă în jur, în continuare ni se vinde acest mit. Pilonul 2 și 3 e pilonul pentru bogați, iar bogații nu au nevoie de pensii. Pentru că ei investesc în active financiare și activele financiare sunt indexate, salariile nu. Uite un detaliu. În Asamblea Națională, în Parlamentul francez, Bruno Le Maire a venit cu un amendament la legea fiscală să indexeze activele financiare. Și unii din opoziție s-au revoltat, au zis, dar de ce nu indexezi și salarii? Deci salariile nu sunt indexate, sunt indexate câștigurile din activele financiare. Deci mai avem două mâini, scuze că intervin. Da, foarte bine. Depășit un pic timpul pe care îl gândisem inițial pentru discuție și aș vrea să-i dau cuvântul Ioanei să adreseze întrebarea și apoi o să vină și Enico. Poate o completare apropo de ce ați spus cu felul în care sunt afectate salariile și ați menționat-o și pe Daniela Gabor. Ea împreună cu Sebastian Coll au publicat anul trecut un raport care se cheamă My Home is an Asset Class, în care arată cum fonduri de investiții, fonduri de pensii din Statele Unite încep să investească tot mai mult în locuire și dezvoltare imobiliară în Europa și asta o să afecteze și prețurile locuințelor, transformările orașelor. Aici în România deja sunt niște fonduri de pensii din Africa de Sud care au dezvoltări imobiliare și în Cluj, Iași, București, dar și în orașe mai mici, deci transformă și orașe mai mici din Moldova, de exemplu. Deci o să vedem cum lucrurile astea afectează nu doar salariile, pensiile, ci și locuirea și cum se dezvoltă orașele noastre. Deci totul e foarte legat. Încă o dată mulțumesc pentru prezentare. Și atunci o să-i dau cuvântul și lui Enico să adreseze comentariu sau întrebare. Nu mai am clipă. Și eu recomand pe Daniela. Cu toată căldura. Da, mulțumim și din partea mea. Când Andrei explici cum se întâmplă situația aceasta, totul pare foarte clar. Deci mă mir cum de nu este înțeles de toată lumea așa, adică, da, sigur știm că interesele și economiștilor cumva se suprapun cu interesele capitalului și probabil acolo se produce această denaturare a cunoașterii modurile în care funcționează economia. Da, vroiam să să observ așa că probabil, adică poate e o întrebare retorică, probabil această reformă a pensiilor e parte din îndelungata reformă a statului, proces prin care am trecut și în România, începând din anii 90 și care a cunoscut mai multe etape și cumva fiecare etapă a mai făcut câte un pas, dar de fiecare dată și fiecare pas, de fapt, înseamnă cumva ajustarea rolului statului la nevoile capitalului, nu? Deci o facilitare a investițiilor, crearea de oportunități pentru investiții, pentru capital, subvenționarea companiilor private, deci cumva, da. Și atunci dacă acest lucru e adevărat, atunci o mare problemă a noastră, care încercăm să gândim alternative, este această simbioză între stat și capital și întrebarea dacă acest proces se mai poate întoarce în alte direcții.
Am ascultat cu mult interes acele câteva detalii pe care le-ai spus despre, modalități de a derisca, nu? Deriscarea investițiilor. Mă întreb dacă există și altele despre care ar fi bine să știm, care nu se fac doar prin legislație, că poate asta am cam înțeles, da? Că statul român din 90 încoace, prin legislație, practic a creat oportunități pentru apariția sectorului privat și de atunci ajustează legislația în direcția aceasta, dar dacă sunt, nu știu, instrumente ce țin de politica financiară, despre care ar trebui să știm cum anume funcționează deriscarea. Noi din zona asta, nu știu, urmăririi politicii urbane, de exemplu, politicii dezvoltării urbane, mai nou începem să spunem că ceea ce, apropo, experții Băncii Mondiale numesc regenerare urbană, este și acesta un nou instrument de creare de oportunități de investiție și, evident, fiecare instrument nu doar că e pus în funcțiune, dar se și mentează, nu? Un discurs justificator care cumva ne vrăjește și poate și noi, la rândul nostru, ar trebui să ne gândim astfel, da? Deci să nu propunem doar, că ar fi foarte, foarte ușor să propunem alternative, dar să și creăm discursul care justifică aceste alternative într-un fel, da, care, mă rog, ajunge la oameni. Da. Apoi, tot așa, și a început deja Ioana să spună o paralelă între financiarizarea sistemului de pensii și financiarizarea dezvoltării imobiliare, dar și financiarizarea pieței energetice. Da, probabil ar trebui să învățăm tot mai mult despre ce înseamnă financiarizarea economiei în general, că nu mai înseamnă pur și simplu că economia reală și dezvoltarea imobiliară sau orice altceva are nevoie de bani, înseamnă că se creează această economie paralelă, financiară, unde se fac bani din bani. Și cumva poate ar trebui să ne gândim și viziunea socialistă sau, mă rog, mulți alții împreună, economiști, în primul rând, dar poate și sociologi, să reușim să traducem aceste lucruri într-un limbaj care este accesibil și care, evident, să evite riscul acesta de a, nu știu, pe care îl vedem, nu? Dinspre extrema dreaptă, care problematizează aceste teme, dar într-un fel care duc înspre naționalism și fascizare și produc alte seturi de probleme. Da. Mulțumesc. Legat de risc. De fapt, e preluarea riscurilor de către stat. Și Enico, cum ai subliniat și am mai discutat noi chestiunea asta, noi suntem într-o fază nouă sau ultimă fază a neoliberalismului, prin care capitalul privat, acest private equity, pătrunde în zone în care înainte era doar stat. De exemplu, în sănătate, în locuințe, în pensii, educație, adică care erau bunuri publice unde capitalul privat nu avea acces la un moment. Întrebarea e cum s-a ajuns la aici. Adică și aici un lobby extrem de puternic, pentru că e o poveste lungă, asta nu se întâmplă de pe o zi pe alta. Milton Friedman, cu puțin timp înainte de a muri, a scris un articol în Wall Street Journal
legat de teoria șocului. Și el spunea, noi pregătim ideile în portofoliul nostru de idei și cum apare un șoc, le aplicăm repede în 6 luni. El scria asta apropo de New Orleans cu uraganul Katrina, care devastase tot și acolo au fost 2 mari oportunități. Una e real estate, să construiască dezvoltatorii imobiliari, noi oportunități pentru dezvoltatorii și, pe de altă parte, școlile publice să fie practic desfințate, era un mare plan pentru charter schools, care sunt, de fapt, școli private. Lucrul ăsta îl face și PNRR-ul. PNRR-ul, puțină lume l-a citit, dar Next Generation EU, pentru că așa se cheamă umbrela mare din care au pornit aceste PNRR-uri, el vorbește acolo că e o reformă făcută cu capitalul privat, cu sectorul privat. Spune foarte clar în fișele tehnice de prezentare făcute de Comisia Europeană. Și acest lucru, da, și acum revenim. Cum s-a ajuns aici? S-a ajuns acest lobby teribil, a produs această macroeconomie austerității, adică taxe mici, constrângeri fiscale și spațiul fiscal al statului s-a redus foarte mult. Al statului vorbesc nu numai românesc, peste tot. În momentul în care statul n-a mai avut bani să construiască spitale, câmpuri eoliene și așa mai departe, a venit capitalul privat care a înlocuit. Deci se produce o privatizare și privatizarea asta are 2 aspecte. Pe de o parte e privatizarea ceea ce e vechi. La noi hidroelectrica e de stat, e un proces de privatizare. Nuclearoelectrica, grupurile 1 și 2 sunt de stat, grupurile 3 și 4 vor fi private. Dar sunt domenii noi care intervin și care nici nu se mai pune problema ca statul să intervină. Am dat exemplu în timpul prezentării mele că acum noi asistăm la un festival al fotovoltaicii. Toată lumea pune fotovoltaic. E bine, e rău? Nu e rău, dar trebuie făcut cu cap. Cu cap înseamnă că sunt niște limitări tehnice, deci nu poți să ai tot sistemul numai din fotovoltaice, pentru că soarele nu e tot timpul, pentru un motiv simplu de tot. Al doilea motiv e că tehnic nu poate să se sincronizeze. Și al treilea motiv e că statul ar trebui și el să facă ceva. Adică statul de ce să n-aibă și el niște câmpuri de eoliene, de fotovoltaice? Adică de ce numai investitori privați cumpără teren de la primării sau private și nu cumpără statul? Sau folosește statul terenul ca să facă... un administrator prost, nu asta ni se spune pe toate. Da, bineînțeles. Asta a fost parte tot din lobby. Deci, pe de o parte, a fost acest lobby teribil de reducerea statului. Statul fiind redus, nu mai are bani și atunci venim noi, că avem noi. Iar al doilea lucru, care Daniela Gabor foarte bine a prezentat, e acest de risc. Adică statul preia, pentru că aici, nu numai pentru că erau statul implicat în aceste investiții, erau investiții pe termen lung pe care privații nu prea vor să le. Pentru că privații gândesc pe termen scurt. Un privat nu se gândește că peste 100 de ani nu va mai exista viața. Eu l-am întrebat odată pe Valentin Lajea, care e economistul șef, care e și el contra tipăririi de bani. El e un economist conservator, eu sunt de stânga, dar ne înțelegem pe anumite lucruri. Și eu l-am întrebat, domnul Lajea, totuși ce e în mintea lor că tipăresc banii ăștia nebunie? Apasă pe un buton. Și el mi-a zis, se gândesc că nu o să mai fie în viață când o să se prăbușească. Deci investitorii privați nu au... și atunci nu investesc, pentru că o autostradă ia Comarnic-Brașov. Asta e o chestie pe termen lung. Nu câștigi. Câștigi în 30-40 de ani. O hidroelectrică. Asta se amortizează, nu știu, în 80 de ani. Mă rog. Și atunci statul vine și zice, ok, luăm noi riscurile. Adică garantăm că dacă ai pierderi nu că ești pe minus, pierderi în raport cu cât ți-ai propus. Adică nu că vii cu bani de acasă, dar câștigi mai puțin decât e în planul de business. Și am dat exemplu cu autostrada.
Pare o afacere foarte bună pentru cine face astfel de business. E o afacere foarte bună. Și nu numai asta. Acum se tot discută de spitalele astea prin PNRR. Păi spitalele astea toate vor fi private, nu va fi niciunul de stat. Nu știu, eu nu sunt la curent, dar mi-aduc aminte că mult Hulita Dăncilă a spus la un moment dat o chestie că mie mi s-au muiat genunchi, adică în mod normal, după declarația aia, trebuia să-și dea demisia, guvernul și tot. A zis, statul, un spital costă $500 miliarde de euro, statul nu are bani să construiască. Deci să ajungi să spui că statul nu are bani să construiască spital. După ce de 30 de ani n-ai construit niciun. Dar nu Dăncilă îi devine. Dăncilă a trecut ce pe acolo. Asta se întâmplă peste tot în lume. Adică asta trebuie să înțelegem că și e programat de 10 de ani înainte. Dacă eu spun treaba asta, zice, ești conspiraționist, lucrurile nu se întâmplă. Nu. Capitalismul a gândit treaba asta când Steagul Roșu era pe rai și Keynes era la modă. Nu glumesc. Încă de atunci au început să facă. Au fost în defensivă până în anii 70, Steagul Roșu pe rai și mă rog, acum să spui treaba asta, ești fascist, nu mai ești. Dar lumea când se uita la Steagul ăla roșu, vedea pe Marx. Acum să vorbești de Marx, ești aruncat la de gunoi. Marx e prezentat ca un asasin. Leșu așa a spus, că e un ideolog al asasinat. Un inventator al asasinat. Deci noi ne aflăm dincolo de toate aceste acțiuni concrete pe care le-am spus, macroeconomia austerității, care înseamnă reducere de taxe. Deci statul a fost stors. Nu i s-a mai dat posibilitatea să aibă bani. Privații au venit și au intrat și în plus lobby-ul a spus, stați puțin, că chiar și așa noi nu riscăm să investim într-o autostradă Comarnic-Brașov, că nu se știe când ne ies bani. Ne dați voi banii dacă, să zicem că e război, Doamne ferește. De fapt e, dar nu e din fericire România. Și nu mai circulă nicio mașină pe acolo, doar tank. Ăla zice, nu mai am bani de pe taxe, îmi plătiți voi. Nico, răspunsul eu nu mai vreau să discut de cum putem aduna lumea socialistă. Sunt două motive. Unul, că sunt prea în vârstă. Și al doilea motiv, că nu mai vreau să mă bag în confuzia ideologică care există în această lume socială. Și atunci mă reduc la chestii concrete. Vreau să fiu util încercând să vă explic. Eu citesc, sunt abonat, totdeauna am avut această plăcere a studiului și a pătrunderii în adâncurile anumitor politici. Și vreau să înțeleg ce se întâmplă în energie, în pensii și să vă spun. Atât, mai mult. Cu socialismul, cu Azmanova, cu Ceaușescu, cu Azmanova știe. Cred că e important dacă fiecare dintre noi încearcă să mai facă lumină pe bucățica lui de domeniul de specializare și mai departe să vedem ce putem să facem cu informația asta. Înainte să dau cuvântul celor care au mai ridicat mâna, aș vrea să vă amintesc că suntem de aproape 2 ore împreună și că ne apropiem de final, așa că vă rog pe scurt ca să nu depășim chiar 2 ore, zic eu. Enico, vrei să mai completezi ceva? Da, desigur, cunoaștem argumentul acesta că statul nu are bani și de aceea nu face investiții publice în obiective de interes public, spitale, școli, locuințe. După ce am înțeles că nu mai poate să facă economie, să aibă unități economice productive, mă rog. Dar acum avem multe contraargumente foarte clare, cel puțin din timpul pandemiei, de acum, cu subvenționarea companiilor. Deci de unde are bani totuși statul atunci când capitalul îi zice am nevoie de sprijinul tău? Cum putem gestiona paradoxul acesta? Discursiv, cum să explicăm? Păi banii ăștia care îi are statul acum nu îi are din taxe, îi are din împrumuturi.
unul din marile capcane ale PNRR-ului, ale Next Generation EU, a fost că s-au dat împrumuturi pe gratis, a spus, cu dobândă foarte mică, cu Comisia Europeană, ia de pe piețele de capital. Pentru că scopul n-a fost împrumutul în sine. Adică câștigul nu vine din dobânzile de la împrumut. Câștigul vine din reformele care se fac, care înseamnă privatizare. Deci, am spus, PNRR-ul e noua mare privatizare. E cel mai dur program neoliberal care s-a aplicat vreodată în Uniunea Europeană și în particular în România. Cu toate că sunt economiști de stânga care spun că PNRR-ul e grozav, pentru că acum asta e părerea mea personală. Eu sunt foarte dezamăgit de toți economiștii americani liberali, considerați de stânga. De exemplu, Paul Krugman. Paul Krugman, eu îl citeam, îl citesc și acum, el e un mare gânditor, dar Paul Krugman a trădat complet, pot să spun. Deci el e cu establishment-ul și cu Wall Street-ul la ora. Înainte era contra austerității. Dar acum două lucruri face. Unul spune că inflația nu e din cauza lui Biden, că îl apără pe Biden, dar nu e din cauza creșterii profitului. Krugman scrie treaba asta. Că am vrut să-i scriu, dom'le, ești contrazis până și de Wall Street, nu de Wall Street, de băncile centrale. Banca Centrală Europeană vorbește de greedflation, adică de inflația datorită lăcomiei. Și Krugman zice nu. Al doilea lucru pe care l-au făcut acești economiști de stânga liberali, care acum sunt încântați că s-a dat drumul, că se împrumută, că nu știu ce, e că n-au schimbat deloc modelul macroeconomic. Deloc. Au discutat, de exemplu, nu Krugman, dar Olivier Blanchard și cu Larry Summers. Au discutat an de-a rândul, au căzut de acord că modelul era greșit și că a dus la criza financiară, mare moderat, dar n-au schimbat de fapt nimic. În realitate, au zis, avem instrumentele ca să luptăm cu o criză. De fapt, Krugman l-a denaturat pe Keynes. Pentru că Keynes spune că capitalismul e defect tot timpul, motorul capitalismului. Și ca să poată totuși funcționa, pentru că Keynes nu propunea socialism, propunem noi. Keynes spunea nu, ajustăm capitalismul. Dar cum trebuie să ungem tot timpul motorul? Și motorul se unge cu investiții publice. Și el explica de ce. Pentru că principalul motiv al instabilității economiei de piață sunt investițiile private, care oscilează în funcție de sentimente. Și sentimentele sunt legate nu pentru că vor să facă fraude, ci din cauza incertitudinii asupra viitorului. Un concept esențial la Keynes e incertitudine, care e inventat de el. Ori Krugman ce zice? Capitalismul funcționează foarte bine, dar se strică din când în când demarorul. Și atunci, în 2008, s-a stricat demarorul și am tipărit bani și am reparat demarorul. Ori e complet fals. Capitalismul, motorul capitalist, ca să nu producă instabilitate. Adică capitalismul se poate ajusta. Eu am mai povestit că eu am vorbit cu o mulțime de oameni. Și eu, la începutul carierei mele profesionale, eram keynesian. Adică am crezut capitalismul se poate corecta. Eu am ajuns aici mai la stânga, văzând că nu se poate face treaba. Marx a dat seama acum 150 de ani. El a spus clar, capitalismul e sinucigaș până mecanismul intern al lui, intrinsec. Ori, revenind aici, foarte multă lume, economiștii de stânga, nu mai vreau să dau nume, că sunt și în România, au fost încântați de acest plan de reziliență. Ori planul ăsta de reziliență e, încă o dată, cel mai neoliberal imaginat. Deci el produce, era suficient să citești acolo fact sheet-ul dat de Comisia Europeană, unde spunea foarte clar, e o reformă pentru făcută cu sectorul privat. Cuvântul reziliență, foarte puțină lume, că mulți întrebau ce e reziliență. Reziliență știi ce e, Nico, și pentru toți ceilalți? Reziliență e ca statul să
să lase privatului să facă tot. Adică să n-ajungă în situația să trebuiască să lucreze pentru o reformă. Adică să se împrumute. Dar ca să nu se împrumute, trebuie să nu mai aibă nevoie de bani, pentru că nu mai face nimic. Asta e reziliență. S-a tradus să treacă prin furtuni de unul singur. Dar nu statul să treacă prin furtuni. Adică sustenabilitatea e legată că piața rezolvă tot. Și asta s-au scris, adică dar pentru asta trebuie să citești foarte mult și să știi unde să citești. Sunt economiști ăștia de la Banca Centrală Europeană, care au scris în detaliu exact ce înseamnă, de fapt, toată reforma fiscală din UE și așa. Da, acum iau o vacanță, că eu vara nu funcționez. Așa am fost toată viața. Am fost profesor, am lucrat la Parlament, am prins vacanțele școlare. Da? Metabolismul școlarului. Școlarului pe vremuri, care avea 3 luni. Sună prost treaba asta. Trebuie să muncești tot timpul, dar aici îl citesc pe Pleșu că îmi place. E nevoie și de tihnă. Nu pot să muncești mereu. Dar în toamnă, când revin, nu știu, cred că la Huță pleca în vacanță, în aprilie se ducea în cred, aș putea vorbi despre macroeconomia asta, adică un subiect pur economic, nu cu energie, nu cu mai avem mulțumesc că ne-am întins prea mult, Dorina, ne scuzi. Da. Mai este o întrebare. Ioana, mai vrei să mai adresezi o întrebare? Doar pe scurt aș vrea totuși să... Foarte da. Nu e o întrebare, e legat de temele pe care le discutăm, că nu cred că sunt marginale și vreau să vă reamintesc de studiul în care a fost și Sorin Go, colegul nostru aici, Atitudini și valori de tip progresist în România, apărut în 2022, care arată că măsurile de stânga, chiar radicale, socialiste, au o susținere foarte mare publică. Și dacă partide de stânga ar lua aceste măsuri, ar avea susținere. Deci ce vorbim nu e așa de nișă, marginal, ne gândim noi, chiar au susținere publică lucrurile de care vorbim. Ca să încheiem așa într-o notă mai... Da. Au susținere publică, dar ele sunt ignorate și nu apar pe agenda publică din diverse interese, ori sunt exploatate de extrema dreaptă, așa cum spunea și Enico, pentru că uneori să explici unele lucruri e foarte complicat, așa cum se întâmplă și cu piața de energie, dar și cu sistemul de pensii și cu alte domenii. Se fac atât de multe reforme și schimbări și tot sistemul devine foarte sofisticat încât oamenii nu au energie, nu au timp să ducă până la capăt explicațiile și vine extrema dreaptă cu explicații foarte simpliste, foarte populiste și cu falși inamici. Și atunci, da, ocupă acest spațiu și exploatează astfel de preocupări reale ale oamenilor. E clar că astea nu pot fi negate. Eu vă mulțumesc tare mult îi mulțumesc domnului Mociarov pentru prezentare și pentru toate clarificările. Sunt convinsă că ar mai fi foarte multe de discutat. Chiar eu mai aveam unele comentarii, dar este într-adevăr un aspect, un domeniu complex, acesta al pensiilor. Sper să ne revedem la următoarea noastră întâlnire publică și până atunci vă urez tuturor numai bine. Mulțumesc tare mult și o seară plăcută! Mulțumim, la fel! Și mulțumesc pentru moderare foarte precisă, discretă și atentă. Și flexibilă, că a putut vorbi mai mult decât era programat. Și mai ai multe subiecte chiar. Bine, numai bine tuturor, seară bună! Mulțumim mult, la fel! La revedere!